Bună dimineața și bine ați venit la ședința ordinară a Consiliului Local Strugar, convocată prin dispoziția primarului 289 din 21 decembrie 2018. Sperăm să fie ultima ședință a anului 2018. Ședința legal constituită. Suntem în prezența majorității consilierilor care compun Consiliul Local Strugar și pentru buna desfășurare a lucrărilor ei, v-aș ruga să faceți propuneri pentru alegerea unui președinte ședință. Domnul Măciucă, ridicat prima la ședință. Eu propun pe domnul Hangar. Domnul Titea. Eu propun pe domnul Lazar. Se încheie cu el și-a mai... Așa. Alte propuneri? Poate se încheie și pentru cuvânt. Cine-i pentru mai propuneri? Mai propuneri cum mai suntem. Păi voi propuneți, vă propun eu. Cine este de acord? Pentru propunerea domnului Măciucă pentru domnul Manga. Care vor unul din doi? 2, 3, 4... Care? Pentru propunerea cealaltă? Cine ești? Să abține cineva? Să abține cineva împotrivă. Domnul Mandar, aveți convocare? Da. Zic. Acum bună ziua. Primul proiect pe ordinea de zi este proiectul de hotărâre privind decontarea călătoriei prin mijloace de transport ale cadrului didactice ca an pe luna noiembrie 2018. Al doilea proiect, proiect de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 1 la documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului Sistem Integrat al Managementului al Deșeurilor Solide în județul Bacău. Al treilea proiect de hotărâre este proiectul de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 3 la contractul de concesionare prin delegarea gestiunii serviciilor de colectare și transport al deșeurilor în municipiul Bacău, prin aprobarea tarifelor modificate ale operatorului SCM, compania Rompres Service SA. Al patrulea proiect este proiectul de hotărâre privind aprobarea planului anual de evoluție a taxei speciale de salubrizare, actualizată prin proiectul Sistem Integrat de Management al Deșeurilor Solide în județul Bacău. Al cincilea proiect este proiectul de hotărâre privind aprobarea de acordării unei subvenții din bugetul public local pentru finanțarea serviciului public de salubrizare. Al șaselea proiect este proiectul de hotărâre privind aprobarea avizului de principiu pentru planul urbanistic general al comunei Strugari. Și al șaptelea de taxă. Vă dau cuvântul domnului primar. Mai sunt și alte proiecte? Nu, atâta sumea la urmă. Supun spre aprobare ordinea de zi. Cine este pentru? Primul proiect la ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea de contrării contravalorii călătoriei pe mijloace de transport ale persoanelor didactice de la Școala Gimnazială Strugari. La articolul 1 se propune aprobarea de contrării contravalorii călătoriei ale personalului didactic de la Școala Strugari pe luna noiembrie în sumă de 3374 de lei. Anexat la proiectul de hotărâre există dosarul complet cu bonurile de transport, biletele de călătorie sau acele mijloace, acele cadre de dante care se deplasează în mijloace proprii la suta de kilometri parcurși. Da. Dacă sunt discuții pe proiectul privind decontarea, dacă nu suntem la voi, cine este pentru? Împotriva obținerii? Prezentăm toți? Toți, da. Al doilea proiect. La proiectul de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 3, la documentul de poziție prin modul de implementare a proiectului Sistem Integrat de Management al Deșeurilor Solide din județul Bacău, așa cum a discutat în comisie, la articolul 1 se aprobă actul adițional numărul 3 la documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului Sistem Integrat de Management al Deșeurilor din județul Bacău, prevăzut în anexa care face parte din prezenta hotărârii. Domnul secretar v-a prezentat în ședința pe comisie
tot ce este la spatele proiectului hotărâri. Și dacă aveți dumneavoastră discuții, știți de marginea lui. Și o să am discutat tot ce-i dețin pe comisie. Domnul Dâmne. Eu aș vrea să țin cont de echiparea și pus în tomberoanele astea. Asta se referă la modificarea culturală în sensul de a acoperi finanțarea totală pentru taxa specială. Că trebuie să fixăm, poate unde trebuie să fixeze o taxă specială de finanțare și acolo unde nu se poate, să poată subvenționa, să poată finanța sistemul. Asta e documentul de poziție numărul 3. A, nu e legătură cu documentul, se va face așa cum s-a hotărât de dezbatere și... Da. Să pun la vot. Cine este pentru? Proiect de hotărâre, următorul proiect de hotărâre este cel privind aprobarea actului acțional numărul 3 la contractul de concesionare pentru delegare gestiunii serviciului de colectare și transport deșeuri municipale în județul Bacău și aprobarea tarifelor modificate ale operatorului SC Compania Rompreș. La articolul 1 se propune aprobarea actului adițional numărul 3 la contractul de concesionare pentru delegare gestiunii, așa cum este prevăzut în anexa 1 care face parte din prezenta hotărâre. La articolul 2, sunt puterea președintele Asociației de Dezvoltare Intercomunitare de Salubrizare, domnul Sorin Bartoveanu, ca în numele și pentru Asociația de Dezvoltare și în calitate de mandatar al Comunei Strugari, să semneze actul adițional numărul 3 la contractul de concesionare. Aici aș vrea să mă întreb, domnule primar, dacă este vorba despre diferența de la 162 de lei la 330 de lei de la rulat, de la rulman la rulat. Adică ăla să fie un cost universal pe județul Bacău. Despre este vorba. Nu, ce am discutat noi, de colectarea, ritmul colectării materialelor selective, știți că v-am zis, ce urban, ce rural, și mai este o anexă, unde Rompreșul dă niște tarife, de exemplu, deșeuri reziduale rural, tarif lei pe ton, 317,73, ce am discutat până acum, deșeuri reziduale urban, 162,93. O să fie la fel, asta noi stabilim un preț, adică și orașului și tot ce înseamnă UAT-urile au acest preț de hotărâri. Pe total, UAT-uri care fac parte din ADIS sunt prevăzute prețul de 37,73. La deșeuri reziduale rural. Și bine, mai sunt niște tarife de colectare de la agenții economici pe ton. 946 lei pe tonă. Asta e la tonă. Deci, vrea să, dacă dați 100 de kilograme, este 90 lei. Pot să cântărească... Păi normal. Mă le-a cântărit și bunul. Normal așa ar trebui. E foarte bine, e foarte bine. Spargi un barier minim. Pleci de la 50 de kilograme în sus. O să mai fie o chestie, cred că o parte... Oricum nu dați o tonă. De unde cât produci, atâta plătești. Corect, corect, foarte corect. Chiar și la populație, că ar fi bine făcut o adresă către ăștia care fac, ca la fiecare dată când ia gunoi din comuna Strugari, să dea o notă de cântar și nouă. Să avem habar cât cantitate de gunoi s-o tot la... De fiecare, nu mă cântăresc pe așa că zici tu e la așa. Da, dar noi vorbim de noi, de ăștia, de ani. Personalizat? Noi vorbim la portal general, domnule. Nu avem de fiecare. Nu vorbim de societate. Deci... Noi vorbim de societate. Aici, deci aici, noi... Avem pus la dispoziție fiecare notă de cântar la fiecare transport și fiecare notă de cântar prevede în urma selectării cât la sută din ceea ce s-a dus e reciclabil, pentru că noi avem la mediu o obligație ca să predăm o anumită cantitate de
Deci, gen hârtie sau ce, suntem obligați. Astea, în urma selectării, ne dăm și notă de cântat la fiecare mașină. Planul de evoluție. Supun la vot. 10 pentru, 1 împotrivă. Al patrulea proiect. Proiectul trebuie privind aprobarea planului de anual de evoluție al taxei speciale de salubrizare, actualizat pentru proiectul Sistem Integrat de Management al Deșeurilor de Consumator. La punctul 1, la articolul 1, se aprobă planul anual de evoluție al taxei speciale de salubrizare, actualizat pentru proiectul Sistem Integrat de Management al Deșeurilor Consumator de Consumator. Așa cum este prevăzut în anexa care face parte integrată de prezenta hotărâre se aplică începând cu data de 1.3.2019, iar la data, la articolul 3, la data intrării în vigoare a prezentei, își încetează aplicabilitatea planului de evoluție a taxelor ce a fost aprobat prin hotărârea 60/2016. Se împuternicește primarul comunei, ca reprezentant în AGA, în adunare generală a ADIS. Anexa este și anexa care face parte integrată din prezentul proiect. Da, voi invit la discuție. E plan de evoluție de la 2019 la 2041. Urmând ca să plece de la 682 și să ajung la 1867, în 2041. Da. Da. Nu mai sunt. 2041, când nu știu, nici că nu o să mai fie. Nu o să știe niciodată. Nu o să fim, poate, în cazul Consiliului Local, dar poate o să fim ca și contribuabili. La proiectul ăsta, eu nu pot fi de acord cu un proiect în care am început proiectul ăsta cu noi. Eu fost stabilit o evoluție până în 2031. În 2031 trebuia să ajungă la suma de 7 lei pe familie, pe, de persoană. Adică noi și noi suntem în 2019 și deja am avut 7 lei. Consider că societatea asta face o afacere foarte bună, plătește 50 ceva de lei o tonă de gunoi la groapa de gunoi și încasează de la Comuna Strugari, de la cetățeni, 318 lei plus TVA. TVA-ul nu mai punem, că nu punem și TVA-ul de la 54 de lei pe tonă. Deci consider că ei deja fac profit prea mari și, sincer, nu am fost lămurit în comisie cu cantitatea de gunoi, cu ce s-au acoperit de primărie și nu pot fi de acord cu mărirea asta de 7 lei. Eu consider că în fiecare an trebuie să evolueze prețurile pentru că evoluează și cantitatea de gunoi, dar mi se pare o sumă destul de mare acum. Eu la acest proiect votam votul. Fiecare se voteze pentru că este comisia. Mai este cineva dacă are cineva să spună? Spune Daniel, spune Daniel dacă ceva de spus. Nu, problema e că adică proiectul ăsta nu poate să treacă. Ne opunem toți ce facem acum. Asta e dai bine pe sticlă că tu ești ultra... Păi, Daniel, hai să spun o chestie. Hai să facem noi toți, să nu vrem, nu vrem și să vedem ce facem. Dar e problema lui. Nu așa trebuie să. Fiecare dintre noi avem o părere. Da, e o opinie. Asta e opinia lui. Adică, anul trecut a fost 317,90 de bani pe tona de gunoi colectivi. Da, în 2031, da. Da, domnule, asta e bine. Acum ne spunem să facem niște bani. O facem, da, o facem când vrem. Suntem mici, mă, dar... Nu, ești... Cum ești? Suntem mici, mă, dar... Suntem mici. Păi, da... Trebuie să vorbim, că vreau să luăm oameni din local. Da, da. Hai și punem la oameni, le punem și spăzurăm mult de dacă noi suntem consilieri. Nu știu. Le facem prețul lui, tot să mergem noi. Bă, dar nu e că rămas.
Nu domnul primarul din capul meu, mă nu, am încredere în treaba asta. Și cantitatea de gunoi care o ridic, se ține cont și mai intervine și o problemă care trebuie să o spun eu. Nu că o spun eu, așa este. O să plătească și ei la cartoane, la plastice. Păi, ia bani, măi, omule. Păi da, bine. Ei ia bani. Păi da, păi asta vreau să spun eu. Și când trag linii, se țin și în cont. Băi, am luat de aici atâta, îi las, băi, în cușor aici. Am văzut eu ca o profituri foarte frumoasă și domnul ăla din sectorul 4 din București, ce se laudă tot așa cu... Milionar, ce frumos, milionar pe spatele domnului. Băgăm mâna în buzunar la oameni, cum are. Păi da, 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 da. Eu înțeleg că ei din banii pe cantațați la noi, mai dați unii care se vrea, dar nu acolo nu vrem că aici se vorbește lumea, nu? Spune-mi la oamenii. Domn președinte, dacă nu-i puneți să vorbească pe rând, nu ne mai înțelegem. Vă rog, să și viam și ne grăbim cu toții. Vă rog, frumos, vă rog, măsut. Păi da. Sunt milionari frumoși. Știu. Okay. E fie problema, fie teoretică. Merge firma. Ce vreau să spun? Nu, în țara asta, numai firmele care ia de la om, sunt prosperi. Și așa. Și ăștia care om crescători de animale, trage bine la urmă. Pelitnica! Tragem linie la urmă! Pelitnica! Avem pensionar care îți pensionizea pe eu, de 600 de lei care ia de unde dați la bani? De ce nu-i milionar cum omul ăsta? Care crește oi, crește vaci? De ce nu-i milionar? Dom'le, m-am promos vreo 2-3 milioane? Îți dau o frază. Milioane, euro, cer, nu? Este, domnule, dar nu și-a făcut declarația corectă. Declarația la domnul ăla fără pijoare, are un milionar de la... Se joară de 7 ori, e treabă tânără. Acum, fiecare, de la, supun la vot, cine este pentru? Nu. Pentru, dar asta este nouă revoluție, da? Domnule, domnul primar, știi, eu, serios, cine este, este pentru proiectul în forma prezentată? Domn Vasile? Nu. 8 cercuri, da? Împotrivă, cine? Două persoane. Domnul Botezatu și domnul Mahangaru, da? Ia, fiecare face un proiect. Este foarte adevărat. Dacă trec cu proiectul, eu vreau să vă spun acest lucru. Noi aici, de față, am fost în situația în care nu se duceau resturile menajere, adică gunoiul de la populație nu se ducea la groapa din gunoi abatorului. Știți cu toții unde se duceau aceste resturi din cursele oamenilor. În toate mărginile de pârâuri, în toate mărginile de pădure, în toate mărginile satului, sau dacă te duceai de la Rătitiș până la Iad, stânga-dreapta, nu mai stai de gunoi. La Pecica, eu aș vrea să vă spun că nu este o taxă care se poate suporta. Este o taxă în plus față de ceea ce eram noi învățați să plătim sau să nu plătim, care plăteau, erau oameni buni, platnici. De la 2000, din 1990, până acum, fiecare care și-a plătit în mod regulat taxa asta de salubrizare, au făcut-o și o să facă în continuare. Pentru că este conștient că dacă nu se duce într-un mod organizat cu noi, o să-l avem în sate. Și infecții și... Treceți prin sate și doar... Eu știu dacă un copil sau nu știu ce, o scăpa pe jos o cutie, un șervețel sau un citator, gunoiul ăsta de care noi spunem că este într-adevăr în țară, în spatele omului, ceva în plus, dar totuși ne-a curățit cât de cât localitatea, să știți. S-a rămas la 10% față de ce era înainte. Să zic aici v-aș completa un pic, să știți că chiar dacă vine să ia gunoiul, lumea tot aruncă la păduri gunoi, tot aruncă. Deci eu vă spun asta e un lucru rău. De-a dacă voi, ținând cont că, na, este un lucru necesar, dar, cum v-am zis, totuși e o taxă destul de mare și
Aici a spus să mai lucreze, domnul primar. O să fie posibilitate. O să mai fie posibilitate. O să discute cu oare să mai crească, nu și mai scapă. Dacă nu se face și atinte, domnul primar, cu vorbim, oamenii niciodată nu o să facă. Omul niciodată nu înțelege că trebuie să vreau să vă dea acasă. Să facă pe la nivel de sat, de fiecare altă de o ședință, omul înțelege de spusele dumneavoastră și așa, da, așa. Știți cum, domnul primar mai vine la votare. O să facem o ședință și sunt sigur că în cadrul ședințelor pisate, tot aia cu care ne-am întâlnit și tot oamenii care își fac datoria, tot aia vine. Dar noi am spus că e bine să mergem pe la fiecare pe la poartă și atunci omul o să înțeleagă altfel situația. O hârtiuță scrisă și menționată. Dar cu fiecare persoană, cu contract să facă. Băi, produci gunoiul la răbun. Faci semnezi aici cu gunoiul la cumberul. Și numai la gunoiul cu de-astea, cu sticlă, cu plastici, cu cartoane și selectiv. Că de acolo o să primim și cu șastea niște băluți, mici chestia. Bineînțeles. Haideți să trecem la următorul. Noi vom plăti selecția. Nu noi, va intra în prețul ăsta care este. Dar să plătiți selecția. Următorul proiect la ordinea de zi este proiectul privind acordarea unei subvenții din cadrul bugetului local pentru finanțarea serviciului public de salubrizare. Având în vedere cele care s-au prezentat pe comisie adresele la Autoritatea Națională de Reglementare pentru Serviciile Comunitare de Utilități Publice, adresa instituției prefectului, hotărârea ABA ADIS, la articolul 1 se aprobă acordarea unei subvenții din bugetul local al Comunei Stugari în cuantum de 60.618 lei pentru finanțarea serviciului public de salubrizare. Anexat și prezentat de domnul secretar, ca și anexă la proiectul de hotărâre, ne regăsim la poziția 58 cu această sumă pe care noi am propus-o a fi subvenționată din cadrul bugetului local pentru acoperirea cheltuielilor până la 31 decembrie 2018. Dar și poți să discuțim cu aceste hotărâri. Dar nu sunt la vot. Cine sunt la vot? Și poate să ne-au dat bani să ajungem la zero. Nu avem cum să nu-i dau șansele de zero. Proiect de hotărâre privind avizarea de principiu a planului urbanistic general al Comunei Stugari. La articolul 1 se avizează de principiu planul urbanistic general al Comunei Stugari care face obiectul procesului verbal de predare primire numărul sub denumirea de plan urbanistic general conform documentației anexate. La documentația anexată avem aceste planșe procesul verbal în față care spune ce avem în documentație. Sunt documentațiile privind avizul pentru care trebuie să le luăm noi. Avizul de la MAI, de la MAN, Serviciul Român de Informații, Agenția Regională de Protecție a Mediului, Administrația Națională a Apelor, Direcția Județeană pentru Cultură, Culte și Patrimoniu, Regia Națională a Pădurilor, Serviciul Public Județean de Drumuri, Transgaz, Transelectrica, Agenția Națională de Sănătate Funciare, Ministerul Agriculturii și Dezvoltării Rurale și OSPA privind studiul pedologic. Nu? Da. Documentațiile toate au fost aduse la noi la primărie. Noi deja la o parte din instituții le-am înaintat pentru obținerea de avizii. Dacă sunt discuții pe moartea acestui proiect. Da, eu aș spuneți. Nu am zis discuții, nu sunt. Eu vreau să vă spun că este un lucru foarte bun al domnului Stugari, că se actualizează tot ce înseamnă
la planul urbanistic general și e foarte bine că ați prins majoritatea locurilor sau chiar toate locurile unde se poate construi și să dăm și o valoare la investițiile care s-au făcut din fonduri europene și un lucru bun. Foarte bun pentru că și încât în loc primar vedeți să luați toate avizele, să fie oamenii să poată construi pe acele locuri. Cum se poate construi? Noi deocamdată putem construi într-adevăr doar pentru în zonele în care PUG-ul care a fost aprobat în 2006, nu mă referam la ăsta, care acum. Așa, dar pentru zonele care au fost prinse acum în planul urbanistic general ca zone de intravilan construibil, noi sperăm ca în 3-4 luni de zile să avem toate avizele. Ele se leagă unele de altele. Adică nu putem să depunem la direcția agricolă pentru că nu avem BOIP-ul, adică bunățile funciare. Nu putem să depunem la drumurile naționale până nu avem alea de la serviciul 10 ani de drumuri, serviciul de la Miane și așa mai departe. Să leagă unele de altele, noi le-am pus cu prioritate pe alea care sunt necesare ca să facă calea liberă cumva spre alte avizii și care stau la baza documentației pentru a obține devizul la din domeniul respectiv. Cred că este cel mai important pol de dezvoltare pentru comuna noastră chestia asta. Da, părinte. Fără buget nu poți să... Fără buget nu poți să îți faci proiecte de investiții și mai ales pentru noi prin fonduri europene, care ăsta stă la bază. Dar la cine este pentru acest proiect? Împotriva obținerea să încălzi în caze. La diverse cine să scrie la cuvânt? La diverse... Și eu să mă scriu. La diverse să mă scriu eu primul. Pentru că... este sfârșitul de an. La astăzi este Sfântul Ștefan și vreau să urez și celor prezenți la ședință. Domnul Ciprian. Și consătenilor și restul persoanelor care sărbătoresc astăzi ziua numelui la mulți ani. Fiind sfârșit de an, având în vedere că suntem între Crăciun și Anul Nou, spunem tuturor Crăciun fericit, spunem pentru cei care vor sărbători zilele de Anul Nou la mulți ani, să dea Dumnezeu un an mai bun față de 2018, să dea Dumnezeu sănătate, să dea Dumnezeu înțelegere pentru toată lumea. Felicit și consilierii, le urez la mulți ani și acelora care au fost de partea noastră și ne-au aprobat de fiecare dată, dar și celorlalți care i-au contrazis. Doar așa se poate face progres. Multă înțelegere și multe bucurii și multă sănătate familiilor. La mulți ani! Mulțumesc! Vreau să felicit pe domnul primar de la inițiativa dânsului, că am văzut când am plecat, nu erau indicatoare, dar aseară când am venit seara târzii, am văzut indicatoare pe aici la probleme cu podul, la Rugină. A fost nevoie să cerați trecerea pe felea asta. Dar chiar e un lucru bun, care s-au discutat de foarte mult timp și trebuia pus să adus la îndeplinire. Așa că mulțumesc pentru cei care s-au implicat în rezolvarea acestei probleme. Tot așa vreau să vă urez tuturor un an nou cu bine și împlinirea tuturor doriților și multă sănătate pentru toți. Mulțumesc! Dau cuvântul domnului consilier Ciucă. Dragi consilieri, cu bune și cu rele am ajuns astăzi la ultima ședință anului 2018. În primul rând vreau să mulțumesc conducerii primăriei pentru lucrările care au făcut în satul Cetățuia.
cu șanțurile de la Podul Neamțului la Cetățuia, cu podurile noi înființate, era foarte necesar pentru a păstra drumul în condițiile care sunt. Vreau să urez la mulți ani domnului vice, care îl cheamă Ștefan astăzi. Mulțumesc! Vreau să vă urez dumneavoastră la toate familiile multă sănătate și între noi colegii să nu ne mai uităm pe orice unul la altul, chiar dacă suntem de alte păreri, de alt partid. Nu contează partidul, contează omul. Hai. Vă doresc multă sănătate, la mulți ani, la toți! Mulțumesc! Și eu, ca și președinte de ședință astăzi, la sfârșit de an... Păi de asta, de asta m-am ales. Acum m-am ales... Da. Urez tuturor locuitorilor Comunei Strugari multă sănătate, un an nou cu bucurii, colegilor care poate am mai supărat pe vreunul dintre ei, dacă le-am greșit să-mi cer scuze, un an nou cu sănătate, să dea Dumnezeu la toată lumea. Mulțumim! Deci, încă o dată se confirmă că de Crăciun fii mai bun și la trecerea dintre ani să fim mai înțelegători, nu? De Crăciun, întotdeauna să fim mai bun. Trebuie să urați sănătate și la mulți ani și domnilor de la Exclusiv TV, uite, au fost aproape de noi și nimeni nu vede pe cei din spatele camerei. Adevărul că spatele n-am vrut să văd în prima lume. Da, declar închisă ședința de astăzi. Mulțumesc!